Hello guys, welcome to the channel. Today is a special day for me. Some testing with a new bike, TT bike from Canyon. I made the fitting and today we will test it on the road. So stay tuned. Testing day for TT today. Everyone here is on TT bike. This is the most famous place in Girona for making interval. Andrei doing some warm up before the test. Andrei doing some warm up before the test. A few moments later. Vamos. Bravo, foarte bine. Frânează. Stop! Deci mie besta. So, first batch of testing done. Very hard. We set up a base speed and I need to keep up that speed, but it's very hard for me. My legs are very tired after this week with Andrei. 2 weeks with Andrei kill me almost. Alex setting up the new position. This is the sensor for the speed and me, the power is here. See you. Da, ți-am zis, sunt diferite un pic trendurile, știi? Amorphis 2.0. Vine pe față. Da, cred că poți să o mai pe spate. Da, trebuie să dai mai pe spate. Cam așa, nu? O să ți-o mai aranjez eu, las-o largă. Și urcă pe producție. Come closer. Hello guys. La buenas. Bună ziua. Yeah. Capul înainte, trebuie să te uiți.
Încearcă să te uiți, uite, la ăsta. Da, dar îl văd. Sau chiar mai sus, uite aici. Da? Acolo încerci să te uiți. Îl văd, îl văd. Cam așa. Acum poți să o strângi. În poziția asta. Cât merge? Nu trebuie să te strângă foarte tare. Nu te deranjează la obraj. Nu, nu. Ok. Third run now. Ăla-i. Așa e bine, da. Testing day și for Andrei. Vină pe spate. Aici când ai trecut, n-am mai reușit să te filmez, dar aici ai stat bine. The testing day has finished. Thank you, Alex, for the testing. How was it, Andrei? Very nice. How was it, Alex? Was good? Muy bien. Muy bien. Thank you. The bikes are ready. We will see how it goes. So, until next time, bye bye. See ya.